Hei, salutare prieteni, bine ne-am găsit la un nou episod, eu sunt Emice și astăzi o să vă arăt a doua mea echipă cu care joc la Cupa Mondială în FIFA Mobile. Cum merge să vă despre Anglia, o să vă arăt și echipa, însă haideți întâi să luăm reward-urile de la Tier 2, deoarece sunt foarte entuziasmat de faptul că am atât de multe pachete de deschis, 5 la număr și vrea din tot sufletul să pice câțiva jucători măcar buni pentru echipă. Haideți să nu mai pălăvrăgim, prieteni, să începem cu primul pachet. 2 jucători de la Anglia garantați, plus încă 5 iteme și niște bănuți. Un reward foarte bun, haideți să vedem de ce este în stare acest pachet. 40.000 goalkeeper XP, foarte bun. Un bonus point, un world token, un skill boost ofensiv, Benamor de la Tunisia. Smalling, bun, începem bine și Elite Stones, Stones de 88, ce început, John Stones de 88, ce început, dar cred că o să-l folosesc pe post de CB, deoarece pe post de RB este foarte slab la space, n-are pace de RB Stones. Ce bine am început, prieteni, haideți să vedem și al doilea pachet. Incredibil am început. Să vedem al doilea pachet ce ne dă. 5.000 attacker XP, un World Stage Point. Sunt foarte curios să văd ce se va face cu acel World Stage Point. Oshima, Loftus-Cheek, e bine. Pinares 73 și ultimul este Wilshere de 77. Ok, un pachet bun. Mă așteptam să fie un pachet de genul ăsta, adică mai slăbuț decât cel precedent, însă Stones de 88, prieteni, incredibil. Cât noroc. Haideți să vedem 30.000 goalkeeper XP, incredibil. O să facem din Hart un goalkeeper extraordinar, deoarece deja v-am dat un spoiler, să nu mai contează. Da, îl am pe Hart. Defender, bonus point, Cathcart de la Irlanda de Nord, Gibbs și Henderson. Bun Henderson, deoarece joc cu un sistem care folosește CDM și până acum n-aveam CDM. E bine, îl avem pe Henderson și putem să facem treabă cu el, putem să lucrăm cu el. Urmează al patrulea pachet, Doamne ajută să fie ceva bun în el. 25 de K, un bonus point, World Stage Point, Instinctive, Barkley! 77, dacă primul jucător e de 77 înseamnă că avem un pachet bun. Pickford de 79, Elite, Brian Ruiz și Hakimi! Ce pachet! Ashraf Hakimi de la Real Madrid de 90 și Brian Ruiz de la Costa Rica, plus cei 2 jucători de peste 77. Ce pachet! Incredibil, ce pachet! Și ultimul pachet, prieteni, cel în care îl avem garantat pe Jamie Vardy. 30 de K, bonus point 3 la număr, World Cup tokens 7, World Stage Point, Diver și Shooter și iată și pe Vardy. Ce pachet am, ce pachete, prieteni! Haideți să facem de fapt o scurtă pauză ca să pot să aranjez echipa, să vă arăt echipa, prieteni, după aceea o să revenim. Dar de fapt, prieteni, o să deschidem și aceste două pachete pentru World Level, deoarece după ce am luat acolo am putea să mai deschidem încă două. Bun, foarte bun. De fapt, aparent doar unul. Da, doar unul. Ce scuze. Deci, cum am spus, o să facem o pauză ca să aranjez echipa și o să vă arăt echipa imediat. Deci, iată, prieteni, gata, am reușit să fac echipa. Cam așa arată echipa mea în momentul de față. 81 rating, e adevărat, însă arată, după părerea mea, foarte bine. Pickford de 84 în poartă. Pickford care mă bucur foarte mult că mi-a picat. 85 la diving, 82 la positioning, 85 la handling, 89 la reflexe. Foarte bun acest Jordan Pickford. Apoi în atac am trecut pe un singur atacant și anume pe Jamie Vardy, evident, deoarece este clar cel mai bun jucător. 97, după cum ziceai jos, prieteni, l-aș mai fi avut decât pe Welbeck ca atacant și
Și să joc un atacant de 70 și alături de unul de 83 arată foarte, foarte nasol, după cum știți. Vardy 97 pace, 86 shooting și 83 agility. La passing este destul de rău, însă până la urmă momentan nu prea am nevoie de așa ceva. Am nevoie ca Vardy să fie bine acolo, înfipt în defensivele adverse să-și facă treaba. Sterling Cam de 79 este jucătorul de bază pe care l-am primit. 89 pace, 70 shooting, 78 agility. Îmi place foarte mult că este foarte rapid. Asta îmi place foarte mult la Sterling și de aceea n-am vrut să renunț la el. Apoi Ross Barkley, un jucător foarte, foarte bun, pe care cum o să prind niște XP o să-l mai cresc, deoarece am înțeles că pe la un 82 fără skill boost ar face și braziliana sau ceva de genul. Sper să facă braziliana mai repede. Wilshere de 79 CDM, nu este pe poziția lui, însă e ok. Lingard de 80, un alt jucător primit la început, adevărat, însă un jucător care mie îmi place foarte mult. L-aș putea schimba cu acest Loftus-Cheek, însă n-ar avea viteza lui Lingard, acest Loftus-Cheek. Iar de Drinkwater nici mai poate să mai fie vorba, că până la urmă Drinkwater este mijlocaș și defensiv mai mult, nu chiar dacă el este doar CM. Sau ar mai fi acest Gibbs sau poate Bertrand, dar nu. Prefer să-l păstrez pe Lingard, deoarece îmi place viteza și îmi place și dribbling-ul. Faptul că mai are un pic și face braziliana este un lucru excelent. Cu acea braziliană m-a ajutat foarte mult. Are viteză, are tot ce trebuie, în afară de Barkley, care este un pic sub media celorlalți. Toți jucătorii mei de atac au o viteză foarte, foarte bună. Apoi la mijloc, în sensul în care la mijloc pe CDM se află, cum am spus, Wilshere mai devreme și Henderson de 82. Un jucător care mi-e place foarte mult și în viața reală, jucătorul lui Liverpool, Jordan Henderson. 77 pace, un jucător, după cum vedeți prieteni aici, foarte, foarte echilibrat, 74 shooting, 84 passing, 79 agility, are un pic din toate, asta este cel mai important în momentul de față, cred. Iar în apărare avem așa, avem pe Trippier, Arnold, Smalling și Stones. Încă nu m-am hotărât, o să văd ce o să fac, deoarece mă gândeam să fac ceva în genul ăsta. Dacă vedeți prieteni, ceva genul ăsta să fac, să-l pun pe Stones acolo și pe Trippier în dreapta. Stați un pic că mi-arată acolo o formație. Poate o avea pe o formație 82, pentru că recunosc prieteni că nu m-am uitat. Da, pe 4-3-3 holding. Stați un pic să văd cam cum ar arăta. Wow! Mă arată bine, ce pot să zic. Însă prefer mai degrabă să rămân pe formația asta, deoarece sunt mai mulți jucători pe pozițiile lor. Și în special jucătorii de atac sunt pe pozițiile lor, ceea ce pe mine mă interesează foarte mult acest aspect. De aceea o să, după cum v-am arătat, ca să nu spuneți că am schimbat după aceea, nu. Prefer să rămân momentan pe acest 81 decât să mă mut pe acel 82 la 4-3-3, pentru că nu e inspirat atât de mult pe cât astea. Oricum îmi place cum arată echipa, deci cum am spus prieteni, rămâne o necunoscută ce o să fac aici, pentru că îmi place cum arată acest Stones. Ca și carte, să că am primit și un reward de la faptul că am câștigat încă un turneu. După cum vedeți, îmi place foarte mult cum arată acel Stones, ca fiind singura mea carte master, însă mai degrabă aș merge pe echilibru cu Stones central alături de Smalling și Trippier în dreapta. O să văd, oricum momentan îl păstrez pe cel care îmi bate mie loviturile libere, și anume acest Alexander Arnold. Nu știu dacă mai bate loviturile libere, pentru că am primit foarte mulți jucători buni. Are 76 la free kick și trebuie să recunosc că nu bate deloc rău loviturile libere pentru un fundaș dreapta. Adică mi se pare incredibil că un fundaș dreapta mi-a bătut mie loviturile libere, adică foarte, foarte interesant. Este și el un jucător primit de la început. Sper să primesc cartea lui normală pentru a-l putea băga în locul acestuia. Vedem, cam asta a fost filmulețul, sper că v-a plăcut.
Și până data viitoare, eu am fost MBDC, pa, pa!